slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miliește, Doamne, miliește, Doamne, miliește. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Minunat este Dumnezeu pentru Sfinții Săi, Dumnezeul nostru, în cămările cerești, biruitorii mucinici pururea, te roagă pe tine, Hristoase, pe rogul tău acesta credincioș și slujitor al Domnului pe care l-ai votat de pe pământ în vrednicești ca să dobândească bunătățile cele veșnice. Doamne, odihnește cu drepții prea dormindu-l rogul tău, cel ce ai înfrumusețat toate, mai zidit pe mine omul, făptura amestecată din smerenie și din mărire, pentru aceasta mântuitorului sufletul rogului tău și al slujitorului tău, David, protosingherul odihnește-l. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, locuitor și lucrător al raiului mai gândit din început, dar călcând porunca ta mai izbonit pentru aceasta mântuitorului, sufletul rogului și slujitorului tău, David, protosingherul odihnește-l. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce din coasta ai zidit la început pe Eva, strămașa noastră, prin preacuratul tău, din preacuratul tău pântece s-a îmbrăcat pe grup prin care Maria morții preacurată a stricat. Minunat este Dumnezeu pentru Sfinții Săi, Dumnezeu nostru. După lege s-au nevoit mucenicii tăi dătătorile de viață și cu cunună de venință fiind împodobiți de către tine mijlocesc mântuire veșnică celor care s-au săvârșit în dreapta credință. Minunat este Dumnezeu pentru Sfinții Săi, Dumnezeul nostru. Mai întâi m-ai învățat prin multe minuni și semne pe mine rădăcitul, iar mai de urmă însuți, smerindu-te ca un îndurat și căutându-mă mai aflat și mai mântuit. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. De acesta